Mama, aici fratele Gogoas 5 e pe... e în al treilea război mondial. Suntem cu fratele Gogoaș 1, dar el, din păcate, nu participă în acest război, deoarece el n-are peste 18 ani și n-are voie să lupte în război. Da, bă, eu am 8 ani, sunt minor. Da, Ba nu, am 4 ani. Da, Eu am 1 an. El n-are Eu sunt voie. născut. Da, și el n-are voie pe... Gen, n-are voie în război, mai ales că e război mondial. E al treilea război mondial. Da, să știți că aveți gansul meu și a lui în descriere, unde puteți găsi Discord-ul meu, să-mi dați ad, vă accept la toți, ne jucăm acolo forță. Și găsiți și Steam-ul meu, să-mi dați ad. Și pe Roblox să-mi dați ad, găsiți acolo. Și pe alu Gogoaș 1. Ia uite. Mamă, război mondial. Da, tic-tum-ta. Da, tic-tum-ta. Mamă, n-am făcut sensibilitate. Mamă, aici ai cu echiperul meu, Ionuț. Cred că în zile ce câte ani. Da. Suntem cu echiperul nostru, Ionuț. Și trebuie să avem grijă că băieții ăștia sunt periculoși. Auzi, Ionuț. Ia-o la. Schipte. Uoliu! Mamă. Cam periculoși băieții ăștia. Bă, să-mi trimis video cu The Forest. Da, om. Așa, suntem aici cu Ionuț. Ionuțe. Și tu. Luptă mai bine. Nu te-am învățat așa să tragi. Am băgat în război să tragi. Mamă, ce bine să stau. Hai bă, Ionuț, bă, chiar așa. Lasă pe fraierul ăla să iasă, că nu iese. Ce-a fost aia? Băi, nu. Bă, cred că mi-ai reinstalat și OCS-ul. Nu știu. Bă, ăla e român. Ce ai zis, mă? Bă, dar nu vreau să mă Gal. Așa. Ia-ți Galil. Nu-mi place Galil. E Mai îmi place mai da, mult ți-ai când pe e 90. Păi e mai bun. Hai băi, și dați și voi un subscribe acolo și un like. Mă piși pe subscribe-ul tău. Da, ce, că ne chinuim aici din greu. Să câștigăm Da, te război chinui mondial. când tu uiți să-mi trimit. Tace, că suntem în război. 3 clipuri! 3 clipuri! Ăla cu boxul. Ne-am bătut la ligă. Ăla nu ți l-am trimis? Rivals. Nu. Manu, Rivalsul mi l-ai trimis. Trebuie să te O să vizitezi ți-l eu. trimis și pe restul. Rob ăla cu liga când ne-am ucis. The Forest-ul, care te simte și Spiros. Și tu ai închis aparatul. Tace. Închide aparatul. Mamă, ce le-am făcut la băieții ăștia periculoși. Băi, am cam spart, n-am ce să zic. Chiar le-am cam spart, la Bă, șpionuț. să-mi reinstalezi CS-ul. Să vii și tu un război mondial. Da, zi peasy. Dai 4 la Easy. 1. Pili. Eu nu-ți băi. Badinico. Uite, băi.
Bad boy Nico, ma. Ce cruz, băiat, Boian. nu cu Gali. Bad boy Boian. Boian nisip, mă, ai văzut? La antrenament Mulțumesc. se dă șmecher la fete. Ai văzut ce părășoase? Bad boy. Ce? Se face bad boy. Boian e bad boy. El nu știe bine română. E clasa 8-a, parcă, sau 7-a. E a șaptea, E a 7-a Boian. și nu știe română. Fai, mamă. Dar Diriga lui e fostă noastră doamna de mate. Știu, și Claudiu știe mai bine română decât Boian. Care are 4, Claudia. Claudiu are, dar chiar e, Claudiu are 3. Ba nu, eu au vrut să-i pună 2, dar eu pus 3 în loc de 2. Da. Au avut noroc. Când? Dar tu nu știu dacă erai la școală. Ba da, erai și tu la școală. Când? La începutul anului, când nu și-a făcut tema, că e prost. Eu mi-o fac acasă. Da. Dar școala e casa ta? Că tu-ți faci temele. Taci. Dacă vede doamna dirigentă, poate ne ascultă, dacă aude. Trebuie să cenzurez. La noi pe YouTube, nu? Bă, eu i-am făcut față. Cui? Ăla. Mi-a zis măta. Vrei să auzi? Cui ai făcut față? Ce față? Și... Tu, tiki. Ai, ce ușor, după aia a venit Ix-ul, nu? Nu. Remove any doubts in your head. It's us or them. E salut. Yeah, I want to make a complaint about the food experience I have in your store. I took a bite into a slice of your pizza. Mă, cică, măta. E bad boy. Tiki. Măta. Tiki. Tiki, caut iubită. Nu am iubită. Bă, dar luna viitoare trebuie să ne dea 2 burse. Trebuie să vă le dai pe tăti, prostule. Da, dar 2. Adică ce? Adică înainte de 2 Shut the ori. fuck up! Când nu a intrat pe cea de... Nu a intrat pe cea de septembrie, care trebuia să intre în octombrie. Nu a intrat. Nigga. Și intră în noiembrie. Deci o să iau dublu bani. Ce nervant, eu nu să stau, el moare primul și îmi zice mie, peste. Nigga. Gucci. Nike. Vezi că te împușcă, te omoară ăla. Oaleu, era să mă mori. prost. Gândi Mila. Dar vezi că dacă vrei tu poți filmezi videouri singuri și mi le trimiți mie și le editez eu și le postez. Dar eu nu pot să le editez. Da, știi tu să editezi. Știu. E MP5-ul. De reload. Uite la dreapta. Ai grijă la dreapta și jos. Ce-am zis că era la dreapta? Nu faci. Las-te în pula În mea. jurul ăla, că ăla e român. Ce cu tine e, căcatule? Da, eu cred că îmi Mori reinstalez primul și mă jur eu cu mine? că nu te las eu așa. Ce la ban? Prost. Da, 2 ori. Da, nu Aici se termină video. Aici se termină și video-ul nostru. Am fost la război. Am fost la război mondial.